drumul mă îndeamnă să vă părăsesc și chiar dacă graba mea este mai mică decât a vântului, totuși trebuie să plec. Somnul nostru a fugit, visul s-a spulberat, iar ceața zorilor este departe. Semitrezia s-a destrămat în întunericul nopții și iată, trebuie să ne despărțim. Noi, rătăcitorii, mereu în căutarea drumului cel mai singuratic. Nu începem niciodată o zi acolo unde s-a terminat cea dinainte și niciodată răsăritul nu ne găsește acolo unde ne-a lăsat apusul soarelui. Chiar când pământul doarme, noi călătorim. Puține au fost zilele dintre voi, dar și mai puține cuvintele ce vi le-am spus. Totuși, grija voastră afectuoasă față de zilele și nopțile mele a fost cea care dulce hrana a dat buzelor mele, iar somnul mi l-a încununat cu viziuni. Binecuvântați fiți voi! Ceea ce sunteți cu adevărat este mai adânc decât marea și mai presus decât cerul. Este un fapt de libertate, un spirit care acoperă pământul și frământă întregul eter. Dacă aceste cuvinte sunt prea vagi, nu căutați mai mult a le lumina. Vag și neguros este începutul tuturor lucrurilor, dar nu și sfârșitul acestora. Și aș fi bucuros să vă amintiți de mine ca de un început. O clipă din clipă doar. Va fi de ajuns ca dorul mi se strângă praf și spumă spre închegarea unui alt corp. O clipită doar, un moment de repaus în respirarea vântului și iarăși o altă femeie mă va zămisni.